pentru bunăstarea Sfintelor lui Dumnezeu Biserici, pentru unirea tuturor Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Sfântă Biserica aceasta, pentru cei ce cu credință, cu evlavie și cu frică de Dumnezeu intră și se roagă întrânsa Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Preasfințitul Episcopul nostru Siluan, pentru cinstita preoțime și cea întru Hristos diaconime, pentru tot clerul și poporul Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru necredinciosul popor român de pretutindeni, pentru comunitatea noastră din Genova, pentru comunitățile din toată Italia, din toată lumea, pentru poporul italian Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru sfânt locașul acesta, țara aceasta, țara noastră, pentru toate orașele și satele, pentru cei ce cu credință locuiesc întrânsele Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru buna întocmire a văzduhului, pentru îmbelșugarea roadelor pământului, pentru vremuri cu pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Cei ce călătoresc pe uscat, pe ape și prin aer, pentru cei bolnavi, pentru cei ce se ostănesc, pentru cei robiți, pentru mântuirea lor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Ca să fim izbăviți noi de tot necazul, mânia, primejdia și nevoia Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Sfânta, curata, prea binecuvântata, mărita, stăpâna noastră de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioară Maria, cu toți Sfinții Său, Sfântă Născătoare de Dumnezeu, Noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Că ție se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Binecuvântată
cuvântul rău împotriva voastră, mințind pentru mine.
strigat Dumnezeul meu, ia mine-tăr. Înțelepciune. Din epistola a doua către Corinteni a Sfântului Apostol Pavel, citire. Să luăm aminte. Fraților, Dumnezeu care a zis strălucească din întuneric lumina, El a strălucit în inimile noastre, ca să strălucească cunoștința slavei lui Dumnezeu pe fața lui Hristos. Și avem comoara aceasta în vase de lut, ca să se învedereze că puterea covârșitoare este a lui Dumnezeu și nu de la noi. În toate pătimind de necaz, dar nefiind striviți, lipsiți fiind, dar nu dezdăvătuiți, prigoniți fiind, dar nu părăsiți, doborâți, dar nu nimiciți, puneți întotdeauna trup omorârea lui Iisus, pentru ca și viața lui Iisus să se arată în trupul nostru. Căci pururea noi cei vii suntem dați spre moarte pentru Iisus, ca și viața lui Iisus să se arate în trupul nostru cel muritor, astfel că în noi lucrează moartă, iar în voi viața. Dar având același Duh al credinței, după cum este scris, crezut am, pentru aceea am și grăit. Și noi credem, pentru aceea și grăim, știind că Cel ce a înviat pe Domnul Iisus ne va învia și pe noi cu Iisus și ne va înfățișa împreună cu voi, căci toate sunt pentru voi, pentru ca mulțindu-se harul să prisosească prin mai mulți mulțumirea spre slava lui Dumnezeu. Pace ție, Sfințite cititorule. Înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie, pace tuturor. Și Duhului tău. Din Sfânta Evanghelie, cea de la Sfântul Evanghelist Matei, citire. Să luăm aminte, în vremea aceea s-a apropiat un învățător de lege și ispitindu-l pe Iisus l-a întrebat: Învățătorule, care poruncă este mai mare în lege? Iar Iisus i-a răspuns: să iubești pe Domnul Dumnezeul tău cu toată inima ta, cu tot sufletul tău și cu tot cugetul tău. Aceasta este întâia și cea mai mare poruncă. Iar a doua, asemenea acesteia, este să iubești pe aproapele tău ca pe tine însuți. Și în aceste două porunci se cuprind toate
și prorocii. Și fiind adunați, farisei a întrebat Iisus zicând, ce vi se pare vouă despre Hristos, al cui fiu este? Și ei au răspuns al lui David. El i-a întrebat iarăși, cum atunci David cu Duhul îl numește pe el Domn când zice, Domn zisa Domnul Domnului meu, șez de-a dreapta mea, până când voi pune pe vrăjmașii tăi așternut picioarelor tale. Deci dacă David îl numește pe el Domn, cum este fiul al lui? Dar nimeni nu putea să-i răspundă o vorbă și nimeni n-a mai îndrăznit cineva din ziua aceea să-l mai întrebe pe el ceva.
care stă înainte și așteaptă de la tine mare și bogată milă.
fericitul Părintele nostru Daniel, Patriarhul Bisericii Ortodoxe Române, Arhiepiscopul și Mitropolitul nostru Iosif, Episcopul nostru Siluan, să pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Poporul cel bine credincios de pretutindeni, pe comunitatea noastră din Genova, pe comunitățile din toată Italia, din toată lumea, pe poporul italian, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Pe frații noștri, preoți, românahi, diacon, diacon, monahi și monahii, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Pe ctitorii sfânt locașului acestuia, pe alți ctitori, miluitori, făcători de bine, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Pe adormiți într-o fericire patriarhei României, Miro, Nicodim, Justinian, Justin și Teoctis, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Pe cei ce au adus aceste sfinte daruri, pe cei pentru care s-au adus vii și adormiți, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Pe cei adormiți din neamurile noastre, strămoși, moși, părinți, frați, fii, fiice, surori, pe fiecare după numele Său, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Și pe voi, pe toți, tremăritorilor creștini, să vă pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Dumnezeu.
Fecioara Maria, cu Sfinții să o pomeni. Înșine și unii pe alții și toată viața noastră prin Hristos Dumnezeu să o dați. Durările lumea născut Fiului Tău, cu care ești binecuvântat împreună cu Preasfântul și Bunul și de viață Făcătorul Tău, acum și pururea și în vecii vecilor. Pace tuturor. Ne iubim unii pe alții ca într-un gând să măturisim.
pace, întreg, cinstit, sănătos, îndelungat în zile, drept învățând cuvântul adevărului Tău. Sfinte,
și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amen.
Dumnezeu cu credință și cu dragoste să vă apropiați. Bine este cuvântat cel ce vine cu numele Domnului. Dumnezeu este Domnul și s-a arătat nouă. Încă cred că acesta este un suflet cu toate acestea este un suflet cu Dumnezeu. Deci mă rog, iminuiește-mă și iată-mi greșelile mele, cele de bune, cele de războie, cele cu știință și neștiință. Mă învrednicește, fără de o sândă, să mă împărtășesc cu calculatele tale taine, spre iertarea păcatelor, spre viața de veci. Amin. Cine-i tale cele de taine, Fiul lui Dumnezeu astăzi părtaș mă primește. Că nu voi spune vrăjmașilor că-i taina ta în sărătare, că-i ca Iuda, și ca tâlharul mă sfințit, mă sfințit, pornește-mă, Doamne, în împărăția ta. Nu spre judecată sau spre sfântă să fie mie împărtășirea cu calculatele tale taine, Doamne, și spre sănătatea sufletului și a trupului.
viață tătătoarele, înfricoșătoarele lui Hristos taine, cu vrednicie să întruni Domnul. Doamne, miluiește! Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Ziua toată desăvârșită, sfântă în pace și fără de păcat cerând, pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră, lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Cătuie Sfințirea noastră și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Pace să ieșim. Pentru numele Domnului, Domnului să lăudăm. Doamne, miluiește! Cel ce binecuvintezi pe cei ce te binecuvintează, Doamne, și sfințești pe cei ce nădăjduiesc pentru Tine, mântuiește poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta, plinirea bisericii Tale o păzește, sfințește pe cei ce iubesc podoaba casei Tale. Tu vecește îi preamărește cu dumnezeiască puterea Ta și nu ne lăsa pe noi cei ce nădăjduim întru Tine. Pace lumii Tale dăruiește bisericilor Tale, preoților și la tot poporul Tău, că toată darea cea bună și totală de săvârșit de sus este pogorând de la Tine, Părintele Luminilor, și Ție slavă și mulțumire și închinăciune înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Doamne, cel ce toate le-ai plinit cu cuvântul Tău, ai poruncit pământului să scoată multe flori de roade spre desfătarea și hrana noastră, care pe cei trei tine și pe Daniel, care erau în Babilon, fiind hrăniți cu semințe, arătat mai frumos decât pe cei hrăniți cu multe desfătări, însuți întru tot bunule împărate, și aceste semințe cu multe flori de roade le binecuvintează și îi sfințește pe cei ce vor gusta din ele, că acestea spre slava Ta și spre cinstirea Sfântului Cuvios Naum s-au pus înaintea Ta de către robii de aceștia Cornel, Mariana, Gianina, Oana, Bogdan, Matei, Andrei, Marian, Miriam, Mumu, preotul Constantin, Sorin, Mihai, Gerasim, Mihai, Domitian, Mihaela cu familia Nicoleta, Maria cu familia, Florica cu familia Costel, cu familia Mihaela, cu familia Romica, cu familia Elena, Floara, Gabriela, Solinica cu familia lor, Olimpia, Viorica cu familia Viorica Maria, cu familia Viorica Barbara, cu familia Mioara, Caterina, Ofrosina, Marin, Elena, Silvia, Lidia, Elena, Mihaela cu familiile lor, preotul Constantin, Sorin cu familia, preotul Calistrat, preotul Teofil, Bogdan, Georgian, Valentin, Ioan, Viorica, Ioan, Elena, Ioan, Mihai, Viorica, Maria, Grigore, Maria, Marinela, Grigore, Paraschieva, Elena, Vasile, Elena, Paraschieva, Constantin, Clementina, Floriana, Floara, Florica, Sonia, Florica, Georgie, Dorina, Rodica, Eufrosina, Valentina, Cosmin, Matei, Ioana, Claudia, Maria, Lidia, Maria, Angela, Maria, Vasile, Georgeta, Romica, Georgeta, Ioan, Ioana, Ioan, Micaia, Adrian, Ciprian, Maria, Viorica, Răcrămioara, Cătălina, Casian, Ordansa, Micaela, Silvia, Ana, Mihai, Dumitru, Marian, Marioara, Ioan, Miron, Maria, Ana, Maria, încă și spre pomenirea celor ce s-au săvârșit într-o dreaptă credință. Și dăruiește bunurile celor ce au înfrumusețat acestea și celor ce săvârșesc pomenirea, toate cele către mântuire și desfătarea bunătăților Tale celor veșnice. Pentru rugăciunile preacurate, stăpânei noastre, de Dumnezeu născătoare și pururile Fecioarei Maria, cu ale Sfântului Cuvios Naum, a cărui pomenire o săvârșit și cu ale tuturor Sfinților Tăi, că Tu ești Cel ce binecuvintești și sfințești toate, Hristoase, Dumnezeul nostru, și Ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Fie numele Domnului binecuvântat de acum și până în veac. Fie numele Domnului binecuvântat de acum și până în veac. Fie numele Domnului binecuvântat de acum și până în veac. Domnului să ne rugăm.
ale Sfintei Mare Mucenițe Caterina, ocrotitorii parochiei noastre, ale celui dintre Sfinți Părintelui nostru Ioan Gură de Aur, Arhiepiscopul Constantinopolului, a cărui Sfântă Liturghie am săvârșit, ale Sfântului Proroc Naum, a cărui pomenire săvârșim astăzi, ale Sfinților și Drepților Dumnezești, Părinții Joachim și Ana, și pentru ale tuturor Sfinților, să ne minuiască, să ne mântuiască pe noi, ca un bun și de oameni iubitori. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Iubiți credincioși, în această atmosferă emoționantă de Duminică Sfântă și de Liturghie Sfântă, acompaniați de cântarea îngerească pe care v-am invitat să o ascultați și să o prețuiți în același timp, suntem într-o duminică cu totul și cu totul specială, în care Evanghelia de astăzi spune așa, îi răspunde Mântuitorul tânărului acelui care întreba cum poate și el să se desăvârșească, nu? Și Mântuitorul îi spune să iubești pe Domnul Dumnezeul tău cu toată inima ta, cu tot sufletul tău și cu tot cugetul tău. Și să iubești pe aproapele tău ca pe tine însuți. Și eu, stând și ascultând așa cântarea de astăzi, m-am gândit că cum vom reuși noi să iubim mai mult și să-i dovedim această dragoste a lui Dumnezeu decât prin cântare. Cum să dovedim noi și cum să iubim noi mai mult și cum să ne manifestăm această dragoste mai frumos decât prin cântarea pe care o aducem. Și vedeți că spune mai departe să iubești pe Domnul, să iubești pe aproapele tău ca pe tine însuți. Și de multe ori punem această dragoste noastră în prim plan în viața noastră. Să ne desăvârșim, să ajungem așa la o încununare a vieții noastre. Și de cele mai multe ori trebuie să gândim și să punem această încununare a noastră, o desăvârșire a noastră, dar să-i aducem slavă lui Dumnezeu. Ca și acest cor pe care îl ascultați dumneavoastră și care ne e de acum drag. E ca o mănușă așa pe care o pui și ți este cald. E ca o haină pe care te duci și o cumperi fără să o probezi. Dar știi că stă bine, știi că îți ține cald. Așa este corala Ciprian Vorbulescu. Când știi că vine, deja ai emoțiile acelea că vine corul și ne cântă la Sfânta și Dumnezeiască Liturghie și știi că ți este bine deja. Cu toate neîmplinirile noastre și cu toate cele ale noastre nepricepute ale noastre, ca să spunem așa, pentru că noi nu cântăm decât o dată pe an cu un cor așa frumos și așa bine pregătit. Dar iată că această pregătire a noastră, și nu este cazul numai în muzică, pregătirea noastră, desăvârșirea noastră, înseamnă, de fapt, să iubesc pe Dumnezeu. Că dacă fac aceasta din dragoste, pentru că o fac cu pasiune, înseamnă că pot să o fac și să o dăruiesc celui din fața mea, celui care stă și mă ascultă. Și dacă dăruiesc celui care stă și mă ascultă, înseamnă că îl iubesc. Și dacă îl iubesc, înseamnă că îl iubesc pe Dumnezeu. Iată ce înseamnă această cântare pe care o facem. Și nu numai cântarea, să știți. Puneți și gândiți și puneți așa gândurile dumneavoastră în toate planurile de activitate. Dacă eu mă desăvârșesc într-un domeniu și fac bine și le fac bucurii și celor care sunt lângă mine, înseamnă că îi iubesc, înseamnă că îi apreciez. Și dacă îi apreciez, înseamnă că și Dumnezeu mă iubește, pentru că și eu iubesc pe Dumnezeu. Pentru că n-am să ajung niciodată la a iubi cu adevărat pe Dumnezeu dacă nu știu să apreciez și dacă nu știu să dăruiesc celui de lângă mine. Și
Astăzi, așa frumoasă cântare pe care am avut-o noi la Sfânta și Dumnezeiasca Liturghie, rar întâlniți și v-am invitat să o ascultați, tocmai ca să vedeți cum oamenii aceștia se desăvârșesc făcând bucurii celorlalți. Nu se desăvârșesc pentru ei, că ar fi inutilă corala Ciprian Porumbescu dacă s-ar încuia într-o cameră și ar cânta și și-ar cânta lor înșiși. Nu știu cât de... ar fi bucuria lor să se audă pe ei, dar bucuria lor este să le facă bucurii celorlalți. Și se desăvârșesc de la un an la altul. I-ați văzut anul trecut, i-ați ascultat anul trecut, nădăjduim să-i ascultăm și la anul, pentru că la anul se împlinește 150 de ani de la înființarea acestei corale. Evident că nu era Părintele Lucian coordonatorul acum 150 de ani, dar să-i dea Dumnezeu sănătate să ducă până la 150 de ani de aici înainte corala cu tot corul acesta care a venit și care ne-a încântat. Lucrul acesta trebuie să-l înțelegeți, că fac bucurii celorlalți. Acolo unde merg, acolo e lumina lui Hristos. Că nu poate să nu sensibilizeze pe cei care ascultă această cântare duhovnicească, această cântare îngerească. Nu poate să treacă pe lângă noi așa cântare și să nu te cutremure. Cine este? Cine cântă așa frumos? Numai îngerii cântă așa frumos. Numai îngerii dau slavă lui Dumnezeu așa frumos. Deci, iată, iubiți credincioși, ce înseamnă a te desăvârși, ce înseamnă a lăsa orgoliile la o parte, ce înseamnă a lăsa egoismul la o parte și a te desăvârși și a te prepara tocmai ca să le dăruiești celorlalți această bucurie, să le faci o bucurie celorlalți. Vedeți, suntem în perioada de Crăciun, de Natale, ne îndreptăm către Natale și vă spuneam și ieri, evident că ne gândim la daruri. Ce daruri să facem? Ce daruri să pregătim noi celor dragi ai noștri ca să dăruim din dragostea noastră, să ne manifestăm această valoare, această virtute de creștini. Ce daruri să dăruim și ce daruri putem să primim? Iată că ați primit acest dar. Acesta este un dar de la Dumnezeu, să știți. Nu oricine poate să cânte și nu oricine poate să aducă slavă lui Dumnezeu într-o așa manieră. Și vedeți că așa a vrut Dumnezeu, că am avut mari încercări, să știți, vă mărturisesc acum, mari încercări și dânsi au avut mari încercări, bunicul părintelui Lucian, operat și grav și așa stăteau, ce să facă, cum să facă, să pornească, să nu pornească. Și Dumnezeu a rânduit, așa plecați că Dumnezeu rânduiește. Și a rânduit ca bunicul să stea bine, ca să poată pleca și să-l lase și să vină să ne încânte și să ne aducă aceste daruri. Au început darurile Crăciunului, iubiți credincioși. Este primul dar frumos pe care îl face Hristos nouă tuturor. Darul acesta să ascultăm o Sfântă Liturghie dumnezeiască. O Sfântă Liturghie cum nu ascultăm în fiecare zi. Și cum ați venit și ați primit acest dar. V-am văzut că ați stat cu minții. Nu v-ați mișcat pentru că v-a plăcut. Pentru că v-a intrat la inimă. Pentru că v-ați pregătit să primiți darul acesta. Și l-ați primit. Dar l-ați primit pentru că nu ați uitat niciodată că îndelunga răbdare, fără pismă, fără mândrie, că dragostea aceasta se poartă cu multă răbdare și cu multă cuviință. Și dragostea aceasta pe care ați primit-o astăzi este darul dumneavoastră pentru că l-ați meritat. Ne amintește Evanghelia de astăzi și Sfinții Părinți ne amintesc de un mare Sfânt care se numește Sfântul Maxim Mărturisitor și care a scris o carte, Cele 400 de capete despre dragoste. Și care acolo vorbește despre toată această dragoste, despre cum putem să ne apropiem și cum să putem să dăruim și cel ce iubește pe Dumnezeu, spune Sfântul Maxim Mărturisitor, nu poate să nu iubească pe tot omul ca pe sine însuși. Cel ce vede în inima sa o urmă de ură față de un om oarecare pentru o anumită greșeală este cu totul străin de iubirea de Dumnezeu. Nu putem
să nu alungăm ura, nu putem să nu avem sufletele deschise astăzi. Nu putem să nu lăsăm bucuria să pătrundă, bucuria aceasta pe care o avem, o lăsăm să crească și să o putem dărui la rândul nostru. Sfântul Maxim Mărturisitorul, care vorbește despre aceste 400 de capete despre dragoste, îl avem aici. Avem moaștele Sfântului Maxim Mărturisitor. Dacă vreți să iubiți cu adevărat, asumați-vă această teologie a lui Maxim Mărturisitorul. Avem aici moaștele Sfântului Maxim Mărturisitorul, sunt aici sărutațiile și puneți-vă în gând să aveți dragoste. Să aveți dragoste așa cum a avut Corala Ciprian Porumbescu să vină să ne cânte astăzi, cu obosiți de pe drum, cu o dihnă puțină, dar cu dragoste foarte multă. Să ne facă să ne simțim acasă. Să ne aducă o părticică, un colțișor din România aici la noi. Nu vom putea să plecăm de sărbători. Ne lipsesc sărbătorile. Dar sărbători ne aduc ei. Acum, la Sfânta Liturghie, după amiază, la concertul pe care l-am organizat împreună cu dânsii la Palatul Ducal, la ora 17:30, unde și anul trecut am reușit și anul ăsta am reușit, mulțumim lui Dumnezeu că a vrut așa, dar dacă nu vrea Dumnezeu să știți că nimic nu se poate întâmpla, să aducem un colțișor din România, din biserica noastră, din tradiția noastră, să ne bucurăm de el. Să simțim într-adevăr că sărbătorile au început. Sărbătorile de Crăciun au început. Este prima dată când am cântat, când s-a contat colindele în anul acesta, în postul Crăciunului acestuia. Acum, de la Sfântul Andrei înainte. Și de aici înainte, deschizând această cale a vestirii nașterii lui Hristos, le cântăm și noi până când Hristos se naște. Bine ați venit la noi! Și vă mulțumim în chip deosebit pentru tot acest efort pe care l-ați făcut. Vă mulțumim pentru că ne aveți la inima dumneavoastră, că noi suntem în legătură așa cam tot anul, să știți, nu ne auzim doar acum de Crăciun. Tot ne punem așa planul și pe urmă când să zicem am rezolvat, intervine ceva și iarăși intervine ceva. Și totuși iată că am reușit să depășim toate obstacolele și să fiți împreună cu noi astăzi. Au un repertoriu foarte frumos, foarte bogat, pe care dumneavoastră știți. Au cântat și ieri, vor mai cânta și mâine. Cei care nu reușiți, sau cei care n-au reușit astăzi să vină și nu vor reuși astăzi să vină, noi facem un concert și mâine la Catedrala din Chiavari, la ora 20:45, puțin mai târziu, dar atunci este liberă catedrala și atunci facem concertul mâine seară, dar până atunci ne concentrăm astăzi și vă invităm pe toți după amiază la acest concert extraordinar, l-aș putea numi, de colinde, pe care Corala Ciprian Porumbescu, ne va încânta și de data aceasta și anul acesta la Palatul Ducal după amiază. Să vă dea Dumnezeu sănătate, să vă țină Dumnezeu sănătoși. Încă 150 de ani de aici înainte, la anul fac 150 de ani, anul acesta fac 149 de ani. La anul vor face 150 de ani de activitate, dar de acolo, înainte, încă 150 de ani, corala dumneavoastră să fie una dintre cele mai bune și cele mai performante corale. Este o corală deja cunoscută în toată România, o corală de profesioniști, o corală care pune foarte mult suflet și foarte multă muncă în pregătirea dânșilor. Au făcut concerte speciale anul acesta la Suceava, tocmai pentru că au ajuns la un nivel foarte înalt de pregătire muzicală și ne bucurăm foarte mult să-i avem și să ne încânte și pe noi aici la Genova, astăzi de dimineață la Sfânta Liturghie și după amiază la Palatul Ducal. Dumnezeu să ne binecuvinteze pe toți, să ne dea spor și ajutor să ducem postul cu astfel de bucurii până la Crăciun și nașterea lui Hristos să încununeze toate aceste bucurii ale noastre. Amin.